Fiica femeii de serviciu găsește ceva ciudat sub patul unui milionar bolnav. Fără să știe, descoperă că acesta este otrăvit încetul cu încetul chiar în propria casă și, prin curajul ei tăcut, schimbă pentru totdeauna destinul tuturor. Dacă v-a interesat această poveste, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să ne spuneți din ce oraș ne urmăriți. Acum să continuăm. Elena traversa Bucureștiul în fiecare zi înainte de răsăritul soarelui. Pleca din căsuța ei cu 2 camere dintr-o zonă mărginașă din sudul capitalei. Lua 2 autobuze aglomerate și ajungea în primăverii când majoritatea oamenilor încă dormeau. La 32 de ani, degetele ei cunoșteau deja pe de rost textura fiecărui tip de podea, fiecare marcă de produs de curățenie, fiecare colț care necesita o atenție specială. Era menajeră de mai bine de 10 ani, iar în ultimele 6 luni găsise cel mai bine plătit loc de muncă din viața ei. Curățenia în vila lui Gabriel Ionescu, un om de afaceri care locuia singur în acea casă enormă, înconjurat de candelabre de cristal, podele de marmură italiană și o singurătate care răsuna pe holurile goale. Problema era Laura. Fetița ei de 5 ani, cu ochi mari și curioși, cu părul creț prins mereu într-o coadă de cal, nu avea cu cine să stea. Grădinița de stat avea listă de așteptare. Vecina care o ajuta își găsise un loc de muncă. Iar Elena nu-și permitea să plătească pe cineva să aibă grijă de fetiță. Așa că, de 3 ori pe săptămână, Laura venea cu ea. Stătea într-un colțișor al bucătăriei imense, cu creioanele colorate și caietele de desen, cu minte liniștită, promițându-i mamei că nu va face dezordine, că nu va deranja pe nimeni, că va fi invizibilă așa cum trebuiau să fie amândouă în acea lume care nu era a lor. Dar copiii de 5 ani nu pot fi invizibili pentru mult timp. Laura observa totul cu acea atenție pe care doar copiii o au, ca și cum lumea ar fi o carte uriașă, scrisă într-o limbă secretă pe care doar ea o putea descifra. O privea pe mama ei frecând podeaua în genunchi, ștergând praful de pe mobila veche, spălând vase care costau mai mult decât salariul ei pe o lună întreagă. Îl observa și pe stăpânul casei, acel bărbat înalt, cu ochi deschiși la culoare și păr șaten, care mergea prea încet pentru cineva atât de tânăr, sprijinindu-se într-un baston din lemn nobil, târându-și picioarele pe hol, de parcă fiecare pas l-ar fi costat o bucată din energie. Gabriel Ionescu avea doar 37 de ani, dar părea să poarte povara oboselii unei vieți întregi. Laura nu înțelegea exact ce înseamnă boala, dar înțelegea tristețea. Vedea în ochii lui acea umbră care apărea uneori și în ochii mamei sale când nu aveau bani de chirie, când frigiderul era aproape gol, când lumea părea prea grea. Doar că patronul mamei locuia într-un palat, avea mașini de lux în garaj, oameni care lucrau pentru el, dar era tot trist. Era tot palid. Era tot slab. Și mai era și acea femeie. Patricia Munteanu apărea mereu la sfârșitul după amiezii, cu un parfum atât de puternic, încât Laura îl simțea de la distanță, îmbrăcată în haine care străluceau, cu pantofi cu toc care făceau zgomot pe marmură, cu părul drept și blond căzându-i pe umeri ca o perdea aurie. Era frumoasă. Laura nu putea nega, dar era ceva în ochii ei care nu-i plăcea fetiței. Ceva rece, calculat, precum felul în care o trata pe Elena fără să o privească direct, ca și cum menajera ar fi fost doar o altă piesă de mobilier din casă. Spunea, bună ziua, fără să zâmbească, cerea lucruri fără, te rog, se plângea de detalii nesemnificative cu o voce dulce care ascundea venin. Patricia era logodnica lui Gabriel, urmau să se căsătorească în 6 luni, după cum auzise Elena dintr-o conversație între angajați. Dar Laura, care petrecea ore întregi stând în colțișorul ei și observând, nu-i văzuse niciodată pe cei doi sărutându-se cu adevărat. Nu-l văzuse niciodată pe Gabriel zâmbind când ea sosea. Îl vedea doar dând din cap, obosit, în timp ce Patricia se apleca să-i sărute obrazul fără entuziasm și începea imediat să vorbească despre acte care trebuiau semnate, întâlniri care trebuiau să aibă loc, decizii care nu mai puteau aștepta. Împreună cu Patricia apărea mereu și Radu Vasile, partenerul de încredere al lui Gabriel, sau cel puțin așa îi spuneau toți. Radu era diferit. Mereu zâmbitor, mereu cu un cuvânt amabil pentru toată lumea.
îmbrăcat impecabil în costume făcute la comandă, cu un ceas care strălucea la încheietură și dinți prea albi când zâmbea. Se plimba prin vilă cu o familiaritate pe care Laura o considera ciudată, umblând prin sertare, răsfoind documente pe birou, vorbind în șoaptă cu Patricia când credeau că nu-i vede nimeni. Și Laura vedea mereu. Vedea zâmbetele rapide pe care și le aruncau. Vedea mâna lui Radu atingând-o ușor pe braț pe Patricia când treceau unul pe lângă celălalt. Vedea cum amândoi tăceau când Gabriel intra în cameră, cum își schimbau tonul vocii, cum își îndepărtau trupurile într-un dans tăcut de vinovăție mascată. Fetița nu știa să explice exact ce vedea, dar păstra acele imagini în memorie, alături de desenele pe care le făcea, alături de poveștile pe care și le inventa în timp ce aștepta ca mama ei să termine treaba. Într-o joi după amiază, în timp ce Elena curăța baia de la etajul al doilea, Laura s-a plictisit. Desenase deja 3 prințese, 2 căței și o casă cu grădină. Se jucase deja numărând candelabrele, mergând pe vârfuri ca să nu facă zgomot, imaginându-și că locuia acolo și avea o cameră doar a ei. Atunci s-a hotărât să se joace de avați ascunselea singură, chiar dacă nu avea cine să o caute. A urcat scările tiptil, a intrat în dormitorul principal, acea cameră enormă cu un pat care părea de mărimea întregii case în care locuia cu mama ei, și a decis că cea mai bună ascunzătoare ar fi sub acel pat gigantic. S-a ghemuit, a mers de-a bușilea, s-a strâns ca să încapă în spațiul îngust dintre saltea și podea. Dar când era pe punctul de a se așeza, a simțit un miros ciudat. Dulceag grețos care i-a făcut nasul să se încrețească și capul să-i se învârtă puțin. A clipit, încercând să se obișnuiască cu penumbra, și atunci a văzut, lipit de perete, aproape ascuns în spatele tăbliei patului, era un ghiveci mediu cu o plantă pe care Laura nu o mai văzuse niciodată. Nu era ca plantele din casa vecinei, nici ca florile pe care educatoarea de la grădiniță îi le arăta în cărți. Această plantă avea frunze întunecate, groase, cărnoase, cu o textură ciudată, aproape lipicioasă. Laura și-a întins mânuța, curioasă, și a atins ușor una dintre frunze. Starea de rău a fost imediată. O amețeală rapidă, un gust neplăcut în gură, o dorință bruscă de a pleca de acolo. S-a retras repede, s-a lovit cu capul de cadrul patului și-a înăbușit plânsul și s-a târât afară cât de repede a putut. Când s-a ridicat în picioare, scuturându-și praful de pe rochița uzată, încă avea acea senzație ciudată. A alergat la baie unde lucra mama ei, a tras-o de tivul pantalonilor vechi ai Elenei și i-a spus, cu acea seriozitate pe care doar copiii o pot avea când sunt cu adevărat îngrijorați, că sub patul patronului era ascunsă o plantă foarte urâtă și urât mirositoare, o plantă care dădea dureri de cap și făcea totul să se învârtă. Elena, în genunchi pe podea cu peria în mână, s-a uitat la fiica ei crezând că este încă una dintre poveștile pe care Laura le inventa mereu. Copiii au o imaginație bogată, s-a gândit ea, iar acea vilă imensă era un teren fertil pentru fantezii. Dar ceva din ochii fetiței, ceva din insistența cu care povestea, a făcut-o pe Elena să se oprească din ceea ce făcea. Și-a șters mâinile pe șorț, a luat-o pe Laura de mână și i-a spus că mai târziu, acasă, fetița îi va desena exact acea plantă ca să o vadă și ea. În acea seară, în cămăruța lor strâmtă din cartierul Mărginaș, Laura a luat creioanele colorate și s-a străduit. A desenat frunzele cărnoase, culoarea închisă, verzuie, tulpinile groase. Elena s-a uitat la desen mult timp, simțind un gol în stomac pe care nu și-l putea explica. A luat telefonul vechi, din acela care se bloca când încerca să deschidă prea multe aplicații deodată, și a început să caute. A tastat descrieri simple, a intrat pe forumuri de grădinărit, a citit articole despre plante toxice, a petrecut ore întregi navigând, în timp ce Laura dormea lângă ea. Cu cât citea mai mult, cu atât frica ei creștea. A găsit informații despre specii otrăvitoare, plante folosite în scopuri criminale pentru a slăbi oamenii în timp, substanțe care provocau simptome treptate, greu de depistat. Simptomele descrise erau înfricoșător de familiare, oboseală extremă, slăbiciune progresivă, grețuri constante,
pierdere în greutate, afectarea organelor vitale, confuzie mentală, tot ceea ce vedea la patronul ei în fiecare zi. Tot ceea ce medicii nu puteau explica chiar și cu toate analizele scumpe, chiar și cu toți specialiștii pe care Patricia insista să-i aducă. Elena a simțit că îi fuge pământul de sub picioare. Era posibil? Chiar îi făcea cineva rău lui Gabriel? Și tocmai Laura, fiica ei de 5 ani, jucându-se de avați ascunselea, găsise primul indiciu? A petrecut noaptea fără să doarmă, întorcându-se de pe o parte pe alta, îmbrățișând-o pe fiica ei, gândindu-se ce să facă. Dacă ar trebui să spună ceva, dacă cineva ar crede-o pe ea, o simplă menajeră, acuzându-i pe logodnica bogată și pe partenerul puternic că o trăvesc un om. În dimineața următoare s-a întors la vilă cu inima strânsă. Laura a venit cu ea, ca de obicei, dar acum Elena privea totul altfel. O privea pe Patricia cu alți ochi, îl privea pe Radu căutând semne, îl privea pe Gabriel cu un amestec de milă și teamă și a început să fie atentă la lucruri pe care înainte le ignora. Conversațiile în șoaptă, privirile schimbate, cantitatea absurdă de medicamente de pe noptiera patronului, vizitele frecvente ale Patriciei în dormitor cu tăvi de ceai și suc, servite mereu cu acel zâmbet perfect și fals. Laura, în aceeași zi, a scăpat din greșeală jucăria preferată, o mașinuță roșie de plastic deja cam stricată. Mașinuța s-a rostogolit pe holul de marmură făcând un zgomot mic și s-a oprit chiar în fața ușii întredeschise a biroului. Fetița s-a dus pe vârfuri să o ia, dar când s-a apropiat, a auzit voci. Patricia și Radu vorbeau înăuntru, pe un ton jos, dar tensionat. Laura a rămas nemișcată, lipită de perete, ținându-și respirația fără să știe exact de ce. A auzit-o pe Patricia vorbind despre momentul potrivit, despre acte pe care Gabriel trebuia să le semneze înainte de nuntă, despre cum trebuia să fie suficient de lucid pentru a nu bănui, dar destul de confuz pentru a nu pune întrebări. L-a auzit pe Radu râzând, acel râs care până atunci părea prietenos, dar care în acel context suna crud, spunând că patronul avea o încredere oarbă în oamenii nepotriviți, că era patetic cum credea că ei sunt acolo din dragoste și loialitate. A auzit-o pe Patricia menționând medicamentele care îi încetineau mintea și apoi, spre uimirea și groaza fetiței, a auzit-o pe femeie vorbind despre planta din dormitor, cea care ajuta la menținerea lui slăbită zi de zi. Laura a înghețat. Nu înțelegea toate cuvintele, nu pricepea dimensiunea completă a ceea ce se spunea, dar știa că era rău, foarte rău. A luat mașinuța cu mâinile tremurânde și a fugit în bucătărie direct la mama ei care aranja cămara. Elena a observat expresia speriată a fiicei sale și s-a aplecat la nivelul ei, prinzând-o de umerii mici și întrebând-o ce s-a întâmplat. Și Laura, cu o voce subțire și tremurândă, a repetat tot ce auzise, cuvânt cu cuvânt, așa cum poate un copil de 5 ani să rețină când ceva îl impresionează profund. Doamna frumoasă și domnul zâmbitor îl făceau pe patron să fie bolnav. Vorbeau despre medicamente care îl făceau prostuț, vorbeau despre planta ascunsă, vorbeau despre acte importante și râdeau. Râdeau în timp ce puneau la cale cum să-i facă rău cuiva care avea încredere în ei. Elena și-a îmbrățișat fiica și a simțit cum piesele puzzle-ului se așează în mintea ei. Planta otrăvitoare de sub pat, medicamentele manipulate, conversațiile secrete, boala care se agrava în ciuda tuturor tratamentelor, nunta grăbită, documentele care așteptau să fie semnate. Totul avea sens acum, un sens oribil și periculos. Știa că dacă ar face o acuzație fără dovezi, și-ar pierde slujba, ar fi umilită, poate chiar dată în judecată pentru defăimare. Dar știa și că, dacă ar tăcea, ar condamna un om nevinovat la o moarte lentă. Atunci Elena a luat cea mai riscantă decizie din viața ei. S-a uitat la Laura, la acea fetiță curajoasă care descoperise totul din greșeală și i-a spus că ele două vor face ceva foarte important împreună, dar că trebuia să fie un secret, cel mai mare secret pe care l-au păstrat vreodată. Laura a dat din cap, serioasă, realizând că mama ei era diferită, mai hotărâtă, dar și mai speriată. Câteva zile mai târziu, într-o după-amiază,
în care casa era mai goală pentru că Patricia și Radu plecaseră la o întâlnire, iar Gabriel dormea sub efectul calmantelor. Elena și Laura și-au pus planul în aplicare. Fetița, mică și agilă, s-a târât din nou sub acel pat enorm. Și-a ținut respirația pentru a nu simți prea mult mirosul grețos și-a întins brațele subțiri, a tras ghiveciul cu efort, l-a târât cu grijă să nu-l verse. Era prea greu pentru ea, dar a reușit să-l aducă până la margine, unde o aștepta mama ei în genunchi. Elena a luat ghiveciul cu mâinile tremurânde, s-a uitat la acea plantă blestemată care o trăvea un om în fiecare zi și a simțit greață. Dar nu se putea opri acum. Cumpărase, cu puținii bani pe care îi păstra pentru urgențe, o altă plantă asemănătoare ca mărime și culoare, o plantă ornamentală comună pe care o găsise la o florărie ieftină. A schimbat rapid ghivecele, a pus planta inofensivă în același loc, bine ascunsă în spatele tăbliei, și a plecat de acolo cărând planta otrăvitoare, învelită într-un sac negru de plastic. Mai târziu, pe un teren abandonat, departe de acolo, Elena a îngropat acea plantă adânc în pământul uscat, a acoperit-o cu pietre și moloz și s-a rugat să nu mai facă rău nimănui. S-a întors acasă epuizată, a îmbrățișat-o pe Laura și a plâns împreună fără să înțeleagă exact dacă era de frică, de ușurare sau de speranță. Zilele următoare au fost de așteptare chinuitoare. Elena a continuat să lucreze normal, curățând casa, pregătind mesele, prefăcându-se că nimic nu s-a schimbat. Dar îl observa pe Gabriel trezindu-se mai puțin obosit. Observa cum culoarea revenea încet pe fața lui. Observa pașii devenind puțin mai fermi, vocea puțin mai clară, privirea mai puțin încețoșată. Și îi observa și pe Patricia și Radu cum remarcau schimbarea, schimbând priviri îngrijorate, șoptind mai nervoși prin colțuri. Într-o luni dimineață, Gabriel a coborât la micul dejun singur, fără ajutor, ținând bastonul, dar fără să se sprijine atât de mult pe el. S-a așezat la masă și a cerut cafea tare, pâine cu unt, fructe. A mâncat cu o poftă pe care nu o mai avusese de luni de zile. Angajații s-au uitat unii la alții, plini de speranță. Dar Elena a văzut ce alții nu au văzut. A văzut-o pe Patricia coborând scările imediat după, cu un zâmbet tensionat, cărând tava cu medicamentele de dimineață, și a văzut că unele capsule erau diferite de cele obișnuite, mai mari de altă culoare. L-a văzut pe Radu, soșind imediat după mai devreme decât de obicei, întrebându-l pe Gabriel cum se simte, cu o îngrijorare falsă în privire. Dacă planta nu mai era acolo, dacă o travă lentă și treptată fusese îndepărtată, cineva se hotărâse să mărească doza în alt mod. Chiar în medicamentele pe care Gabriel le lua cu sfințenie în fiecare zi, având încredere că erau prescrise de medici, preparate cu grijă, menite să-l vindece, când de fapt îl ucideau încetul cu încetul. Elena știa că îndepărtarea plantei fusese doar primul pas. Adevărata bătălie abia urma, iar ea și Laura erau periculos de singure în acest război, tăcut împotriva a doi adversari puternici fără scrupule, dispuși la orice pentru a obține ceea ce voiau. Și ceea ce voiau era averea lui Gabriel Ionescu, chiar dacă pentru asta trebuiau să-l distrugă complet pe omul din spatele banilor. Laura era doar un copil, dar avea ceva ce adulții pierd adesea cu timpul, capacitatea de a vedea ceea ce este ascuns la vedere. În timp ce Elena își continua munca în vilă, curățând, organizând, prefăcându-se că totul este normal, fetița s-a transformat într-o mică spioană fără să-și dea seama. Stătea în colțul bucătăriei cu desenele ei, dar urechile îi captau conversații, ochii îi urmăreau mișcările, memoria îi păstra detalii pe care îi le povestea mamei când erau singure, în drum spre casă, în acele autobuze aglomerate care miroseau a transpirație și oboseală. Laura a fost cea care a observat că Patricia a început să devină mai nervoasă, roadându-și unghiile perfecte când credea că nu o vede nimeni, vorbind la telefon cu voce joasă și tensionată, plecând în grabă de la vilă de mai multe ori, fără să dea explicații. Laura a fost cea care l-a văzut pe Radu verificând obsesiv noptiera lui Gabriel, umblând la flacoanele de medicamente cu o expresie îngrijorată, ca și cum ceva nu mergea conform planului. Și Laura a fost cea care a observat că patronul, zi de zi, părea puțin mai bine,
puțin mai puternic, puțin mai prezent. Gabriel a început să pună întrebări. Întrebări simple la început, despre afaceri ale companiei pe care înainte le accepta fără să comenteze, despre documente pe care Radu îi le aducea să le semneze, despre decizii pe care Patricia insista să fie luate de urgență. Pentru prima dată în luni de zile, era ceva în ochii lui care semăna cu neîncrederea, o scânteie mică, dar crescândă, de luciditate care revenea treptat. Și această luciditate îi speria pe cei doi conspiratori mai mult decât orice. Elena știa că aveau puțin timp. Dacă Gabriel continua să se simtă mai bine, în cele din urmă ar fi descoperit singur adevărul sau ar fi făcut analize care ar fi dezvăluit otrăvirea. Dar dacă Patricia și Radu și-ar fi dat seama că cineva a intervenit, ar fi mărit doza, ar fi schimbat strategia și poate că de data aceasta nu ar mai fi fost cale de întoarcere. Menajera avea nevoie de dovezi concrete, ceva mai mult decât cuvântul unui copil de 5 ani și suspiciunile unei angajate sărace. Avea nevoie de probe pe care nimeni nu le-ar fi putut nega. Într-o miercuri după amiază, când Gabriel plecase la o consultație medicală însoțit doar de șoferul său, Elena a avut o oportunitate riscantă. Patricia și Radu erau încuiați în birou de mai bine de o oră, iar ceilalți angajați aveau zi liberă. Casa era ciudat de goală, tăcută, doar ea și Laura fiind acolo. Fetița s-a uitat la mama ei și a observat acea determinare periculoasă în privirea Elenei, aceeași pe care o văzuse în ziua în care au schimbat planta. Elena a luat telefonul vechi pe care îl ținea în buzunarul șorțului și i l-a dat Laurei. A învățat-o pe fetiță, cu un amestec de răbdare și urgență, cum să apese butonul roșu pentru a înregistra video. I-a explicat că, dacă îi vede pe doamna frumoasă și pe domnul zâmbitor vorbind singuri, trebuia să încerce să-i înregistreze, fără ca ei să observe, chiar dacă nu înțelegea ce spun. Laura a dat din cap serioasă, ținând acel aparat ca pe o comoară prețioasă, o armă secretă împotriva răufăcătorilor din povestea pe care o trăia. Nu a durat mult. Patricia și Radu au ieșit din birou certându-se cu voce joasă, dar agitată. Laura, care desena pe hol, a simțit cum inima îi bate mai repede. I-a văzut pe cei doi intrând în bibliotecă, o cameră mai mică situată în lateralul casei, și lăsând ușa întredeschisă. Fetița s-a ridicat încet, ținând telefonul cu ambele mânuțe, s-a apropiat în tăcere ca o pisicuță, a apăsat butonul roșu așa cum o învățase mama ei și a lipit aparatul de crăpătura ușii. De cealaltă parte, Radu se plimba nervos de colo-colo. Patricia stătea pe fotoliul de piele, cu mâinile strângând brațele mobilei, cu vocea plină de frustrare reținută. Fetița nu le vedea fețele, dar telefonul capta fiecare cuvânt cu o claritate înfricoșătoare. Patricia se plângea că, fără plantă, Gabriel a reacționat prea repede, că recuperarea lui se întâmpla într-un ritm periculos, că în curând va fi suficient de puternic pentru a bănui cu adevărat. Radu era de acord, spunând că trebuie să acționeze mai intens, că au investit prea mult timp și bani în acel plan pentru a-l lăsa să scape acum. Au menționat un medic, cineva care era de partea lor, care ar putea prescrie doze mai puternice de medicamente, fără a trezi suspiciuni. Au vorbit despre a-l face pe Gabriel să semneze o procură generală înainte de a fi prea târziu, despre a devansa nunta dacă era necesar, despre a se asigura că atunci când el își va da seama de ceva, va fi deja prea târziu. Și atunci Radu a schițat un râs josnic, răutăcios, spunând că sărmanul Gabriel era patetic, crezând că este înconjurat de oameni cărora le pasă de el, când de fapt toți așteptau doar ca averea lui să fie împărțită. Patricia a râs și ea, un sunet rece și calculat, și a spus că în câteva săptămâni totul va fi rezolvat, că nimeni nu va ști vreodată ce s-a întâmplat cu adevărat, că ei vor avea tot ce merită, iar Gabriel Ionescu va fi doar o amintire tristă. Laura a simțit un nod în gât, o dorință de a plânge, dar a rămas acolo, nemișcată, ținând telefonul lipit de ușă, înregistrând fiecare secundă a acelei mărturisiri crude. Când a auzit pași apropiindu-se, a băgat repede aparatul în buzunarul rochiei și a fugit înapoi în colțul ei, a luat creioanele colorate cu mâinile tremurânde
și s-a prefăcut că desenează când Patricia și Radu au trecut pe lângă ea fără să o privească, așa, cum făceau mereu, ca și cum ar fi fost prea invizibilă pentru a conta. În acea seară, în cămăruța strâmtă din periferie, Elena și Laura au urmărit împreună înregistrarea. Imaginea era tremurată, întunecată, dar sunetul era perfect. Fiecare cuvânt, fiecare râs, fiecare plan malefic înregistrat cu o claritate de cristal. Elena a simțit lacrimile curgându-i pe obraj în timp ce o îmbrățișa pe fiica ei, mândră și îngrozită în același timp. Avea o dovadă acum, o dovadă reală, dar încă nu era suficient. Aveau nevoie de mai mult. În zilele următoare, Elena a început să observe totul cu ochi de detectiv. A remarcat că medicul personal al lui Gabriel, dr. Florin Marinescu, vizita casa mereu în orele în care Patricia era prezentă, că cei doi vorbeau îndelung cu ușile închise, că rețetele se schimbau cu o frecvență suspectă. A observat de asemenea că Radu avea acces nerestricționat la biroul lui Gabriel, umbla în documente când patronul era distras, fotografia acte cu telefonul când credea că nu-l vede nimeni. Dar cine va vedea? Laura vedea totul. Fetița, încurajată de mama ei, dar acționând cu un curaj propriu, și-a continuat supravegherea tăcută. Nota ore, număra câte pastile îi dădea Patricia lui Gabriel, desena aranjamentul flacoanelor de pe noptieră pentru ca mama ei să verifice dacă s-a schimbat ceva. Au creat un cod între ele. Dacă Laura desena un nor negru, însemna că văzuse sau auzise ceva important, și norii negri apăreau cu o frecvență tot mai mare. Dacă ați fi fost în locul Elenei, v-ați fi bazat pe un copil de 5 ani pentru a demasca niște infractori puternici sau ați fi făcut altceva? Spuneți-ne în comentarii. Într-o noapte târziu, când ceasul arăta 2 dimineața și orașul dormea, Elena a luat cea mai riscantă decizie dintre toate. Păstrase o copie a cheii la intrarea de serviciu, cea pe care o folosea pentru a ajunge devreme, când nimeni altcineva nu era treaz. S-a îmbrăcat în haine închise la culoare, a luat telefonul cu bateria plină, a sărutat-o pe Laura, care dormea la vecina, și s-a întors la vilă ca o umbră. Casa era cufundată în tăcere, doar luminile de securitate din grădină creând umbre lungi pe holuri. Elena cunoștea fiecare scârțâit al podelei, fiecare ușă care făcea zgomot, fiecare loc unde se putea ascunde dacă apărea cineva. S-a dus direct la birou, unde Laura îl văzuse pe Radu punând dosare groase într-un sertar, anume. A încuiat ușa pe dinăuntru, a pornit lanterna telefonului la cea mai slabă intensitate și a început să fotografieze documente despre transferuri financiare suspecte, e-mail-uri tipărite care discutau achiziționarea unor specii de plante specifice de la un furnizor străin, notițe scrise de mână despre dozaje, efecte secundare, timp estimat, contracte de căsătorie cu clauze care îi ofereau Patriciei acces imediat la toate conturile lui Gabriel în caz de incapacitate, indicații de la dr. Marinescu despre cum să manipuleze rețetele medicale fără a trezi suspiciuni în farmacii. Era un arsenal complet de dovezi, fiecare fotografie mai incriminatoare decât precedenta. Elena era la al 3-lea sertar când a auzit pași pe hol. Inima i s-a oprit. A stins lanterna, s-a ghemuit sub biroul imens, ținându-și respirația. Cineva a încercat ușa, a rotit clanța, dar era încuiată pe dinăuntru. L-a auzit pe Radu de cealaltă parte, mormăind ceva despre faptul că era sigur că o lăsase deschisă, vorbind la telefon cu cineva despre mărirea dozei și despre a nu pierde controlul situației. A rămas ascuns acolo, numărând secundele care păreau ore, până când pașii s-au îndepărtat și tăcerea a revenit. Când a reușit în sfârșit să iasă de acolo tremurând și transpirată, avea 10 de fotografii în telefon. A fugit spre intrarea de serviciu, a încuiat totul la loc așa cum era și a respirat cu adevărat abia când era la 2 străzi distanță, ascunsă în umbra unui copac, trimițând toate fotografiile pe adresa de e-mail pe care o crease special pentru asta, ca o copie de siguranță în cazul în care se întâmpla ceva cu telefonul. S-a întors acasă când cerul începea să se lumineze, a luat-o pe Laura, care dormea liniștită în brațele vecinei, și s-a întins lângă fiica ei, epuizată, dar cu un sentiment ciudat de victorie.
Aveau dovezi, dovezi reale, concrete, pe care nimeni nu le putea nega, dar aveau și ceva periculos în mâini, ceva care, dacă ar fi fost descoperit, le-ar fi pus viața în pericol. Patricia și Radu, în zilele care au urmat, au început să acționeze cu o cruzime crescândă. Își dădeau seama că ceva le încurca planurile, că Gabriel se simțea mai bine când ar fi trebuit să se simtă mai rău, că controlul pe care îl aveau asupra situației le scăpa printre degete. Și când oamenii disperați simt că pierd puterea, devin periculoși. Într-o vineri, ziua de plată a angajaților, a venit lovitura. Elena termina de curățat sufrageria când a fost chemată în salonul principal. Inima i s-a strâns când a văzut cine era acolo. Patricia, Radu, doi bodyguards pe care nu-i mai văzuse niciodată, și Gabriel, așezat pe un fotoliu, palid și confuz. Radu, cu acel zâmbet pe care Elena îl vedea acum așa cum era în realitate, o mască rece peste intenții crude, ținea o cutiuță de catifea albastră. A deschis-o încet, dezvăluind o broșă cu diamante care probabil costa mai mult decât ar fi câștigat Elena în 10 ani de muncă. A explicat, cu o voce prea calmă, că acea bijuterie dispăruse din seiful personal al Patriciei și că, după ce au verificat lucrurile tuturor angajaților, fusese găsită în rucsacul menajerei. Elena a simțit că se învârte lumea cu ea. S-a uitat la rucsacul ei vechi, cel pe care îl folosea în fiecare zi, fiind percheziționat de unul dintre bodyguards, a văzut broșa fiind scoasă din el ca un șarpe veninos. A încercat să vorbească, să spună că nu mai văzuse niciodată acel obiect, că cineva îl pusese acolo, că era o înscenare evidentă. Dar Radu a întrerupt-o cu o tristețe falsă, spunând că înțelegeau că situația ei financiară era dificilă, că poate ispita fusese prea mare, dar că furtul era furt indiferent de situație. Patricia, așezată lângă Gabriel, îi ținea mâna cu o consolare falsă, spunând cât de dureros era să descopere că cineva în care aveau încredere le-a trădat această încredere, cum oamenii de joasă speță își arată întotdeauna adevărata față în cele din urmă. Bodyguards-ii au făcut un pas înainte, ca și cum ar fi urmat să o escorteze pe Elena afară, poate la poliție. Atunci, o voce mică, dar fermă a răsunat în salon. Laura intrase fără ca nimeni să observe, încă purtând uniforma de la grădiniță, cu ghiozdănelul în spate, cu ochii strălucind nu de frică, ci de furie pură. A mers până în mijlocul camerei, a trecut pe lângă Radu fără să se uita la el, s-a oprit în fața lui Gabriel și a spus cu acea onestitate brutală pe care doar copiii o posedă, că mama ei nu ar fura niciodată nimic de la nimeni, că ei, doamna frumoasă și domnul mincinos, erau adevărații hoți. Radu a încercat să râdă, să spună că era doar un copil confuz care nu înțelegea gravitatea situației. Dar Laura nu s-a oprit. A spus că ei au pus o travă în cameră pentru a-l face pe patron să fie bolnav, că i-a auzit pe amândoi plănuind totul, că i-a înregistrat când vorbeau despre cum să-i ia toți banii. Patricia a albit la față, Gabriel s-a ridicat încet de pe fotoliu, bodyguards-ii s-au uitat unii la alții fără să știe ce să facă. Și atunci Laura a scos din ghiozdănel telefonul mamei, acel aparat vechi și zgâriat, a apăsat play cu degețelele ei mici și a umplut salonul cu vocile Patriciei și ale lui Radu, înregistrate cu câteva zile înainte în bibliotecă, mărturisind totul, plănuind totul, râzând de naivitatea lui Gabriel și de ușurința cu care îl otrăveau fără a lăsa urme. Tăcerea care a urmat a fost densă, grea, întreruptă doar de respirația sacadată a lui Gabriel, care s-a prins de brațul fotoliului pentru a nu cădea. Patricia a încercat să vorbească, să spună că era o minciună, că era o manipulare audio, dar vocea i-a ieșit tremurată, vinovată, confirmând fiecare cuvânt ca fiind adevărat. Radu a rămas nemișcat, zâmbetul dispărându-i în sfârșit de pe chip, dezvăluind fața reală din spatele măștii rece și calculată. Gabriel, cu mâinile tremurânde, a luat telefonul din mâinile Laurei, a cerut să-l asculte din nou și a auzit fiecare cuvânt ca pe niște lovituri de cuțit. A auzit-o pe femeia cu care urma să se căsătorească, plănuindu-i distrugerea. L-a auzit pe bărbatul pe care îl numea prieten, râzând de naivitatea lui. I-a auzit pe amândoi sărbătorind cum vor obține averea lui, în timp ce el se stingea încet, fără să știe măcar că era asasinat de oamenii în care avea cea mai mare încredere.
Când înregistrarea s-a terminat, Gabriel s-a uitat la Elena și la Laura și, pentru prima dată de când se îmbolnăvise, ochii lui erau complet lucizi, strălucind, nu de febră, ci de o înțelegere dureroasă. A întrebat, cu o voce răgușită de emoție, de cât timp știau. Elena, strângând-o pe Laura la piept, i-a povestit totul. Planta otrăvitoare pe care o găsise fiica ei, cercetările pe care le făcuse, schimbul riscant, conversațiile pe care le auzise Laura, fotografiile pe care le făcuse documentelor, totul. Gabriel a ascultat fiecare cuvânt în tăcere, procesând dimensiunea a ceea ce se întâmplase. Un copil de 5 ani îi salvase viața. A simțit un amestec de rușine, recunoștință și furie. Patricia a încercat să se apropie de el, întinzându-i mâna, dar Gabriel s-a dat înapoi ca și cum atingerea ei l-ar fi ars. I-a spus să nu se apropie, că nu mai voia să-i vadă fața, că de fiecare dată când o sărutase, fusese otrăvit de mâinile ei. Radu a încercat să argumenteze, dar Gabriel i-a poruncit să tacă, le-a ordonat bodyguardilor să nu-i lase nici pe Patricia, nici pe Radu să iasă din salon și a luat telefonul pentru a-și suna avocatul. Gabriel s-a apropiat încet, încă ținând bastonul, dar cu pași mai fermi decât îl văzuse Elena de luni de zile. A îngenunchiat în fața Laurei, ajungând la nivelul ochilor fetiței și i-a spus, cu o voce plină de emoție sinceră, că era cea mai curajoasă persoană pe care o cunoscuse vreodată, că fără ea ar fi fost mort în câteva luni fără să știe măcar că fusese asasinat, că îi datora viața unei fetițe de 5 ani care a fost atentă când toți adulții erau orbi. Laura, cu acea simplitate copilărească ce taie mai adânc decât orice discurs elaborat, a spus doar că părea trist și bolnav și că ei nu-i plăcea când oamenii erau triști, așa că a trebuit să ajute. Gabriel a zâmbit printre lacrimi, a atins-o ușor pe față pe copilă cu o recunoștință imensă și s-a ridicat pentru a se uita la Elena. I-a mulțumit, nu doar pentru că i-a salvat viața, ci și pentru că a crescut o fiică cu atâta curaj și bunătate într-o lume care adesea pedepsește aceste calități. A spus că înscenarea cu furtul era evident falsă, că o cunoștea pe Patricia de suficient timp pentru a ști că era capabilă de orice pentru a-și proteja interesele. A promis că Elena și Laura vor fi protejate, că nu li se va întâmpla nimic rău, că din acel moment aveau cuvântul și recunoștința lui veșnică. Când a sosit avocatul, aducând cu el investigatori și, la scurt timp, poliția, vila s-a transformat într-o scenă de anchetă. Fotografiile făcute de Elena și înregistrarea audio a Laurei au fost expertizate și confirmate ca fiind autentice. Anchetatorii au găsit reziduri ale plantei toxice în dormitorul lui Gabriel. Dr. Florin Marinescu, în fața dovezilor, a început să mărturisească. A recunoscut că fusese plătit pentru a manipula rețete și a prescrie medicamente care să-l slăbească treptat pe Gabriel. Patricia și Radu au fost reținuți. Avocații lor au încercat să discrediteze probele, dar dovezile erau prea solide. Zilele care au urmat au fost pline de agitație. Titluri senzaționale în ziare, reporteri campând în fața vilei. Elena și Laura au fost duse într-un apartament pe care Gabriel l-a închiriat pentru ele, departe de tumult. Laurei îi era dor de desenele ei din colțul bucătăriei vilei, dar era fascinată de noul apartament. Elena trăia între ușurarea de a fi în siguranță și teama de ceea ce va urma. Gabriel, izolat în vila care acum părea și mai goală, a început un proces de recuperare fizică și emoțională. Fără otrăvurile care intrau zilnic în organismul său, corpul său a reacționat cu o rapiditate surprinzătoare. Medicii onești care i-au preluat cazul au fost impresionați de îmbunătățire, confirmând că fusese într-adevăr o intoxicație prelungită și că încă câteva luni din acel tratament ar fi cauzat daune ireversibile, posibil fatale. Dar recuperarea emoțională era mai lentă, mai dureroasă. Gabriel trebuia să proceseze trădarea cuiva care spunea că îl iubește, a cuiva pe care îl numea prieten, a unui medic în care își încredințase sănătatea și viața. Trebuia să facă față rușinii de a fi fost atât de orb, atât de naiv, atât de ușor de manipulat și trebuia să înfrunte telefoanele insistente ale familiei sale
din străinătate care îi cereau explicații, oferindu-i ajutor, dar și o judecată voalată asupra alegerilor sale. Într-una din acele nopți solitare, plimbându-se pe holurile goale ale vilei, Gabriel și-a dat seama de ceva ce l-a surprins. Îi era dor de Elena și de Laura. Dor de prezența tăcută, dar reconfortantă, a menajerei care acum știa că fusese îngerul său păzitor. Dor de râsul spontan al fetiței care desena, de energia pură pe care o aducea, chiar și fără să-și dea seama. Casa era curată, organizată de noi angajați, dar era moartă, fără suflet, fără viață. Gabriel a început un proces de recuperare care i-a surprins chiar și pe cei mai experimentați medici. Fără otrăvurile care intrau zilnic în organismul său, corpul său a reacționat cu o forță care părea miraculoasă. În 2 săptămâni mergea deja fără baston. Într-o lună recuperase aproape toată greutatea pierdută, ochii îi străluceau din nou, pielea își recăpătase culoarea. Dar recuperarea fizică era doar jumătate din bătălie. Cea emoțională avea să fie mult mai lungă, mult mai dureroasă. A trebuit să proceseze trădarea absolută, a celei care spunea că îl iubește, a celui pe care îl numea prieten apropiat, a unui medic în care își pusese viața și speranța. Petrecea nopți albe, rememorând conversații vechi, gesturi care la vremea respectivă păreau de afecțiune, dar care acum dezvăluiau o manipulare calculată. De câte ori se prefăcuse Patricia îngrijorată în timp ce îi mărea doza de otravă? De câte ori îi dăduse Radu sfaturi despre companie în timp ce plănuia să-i o fure? De câte ori îl privise doctor Marinescu în ochi și mințise despre diagnostice? Durerea descoperirii era aproape fizică. Familia sa din străinătate suna în fiecare zi, dorind ca el să se întoarcă, să părăsească România, să uite totul și să o ia de la capăt departe. Dar Gabriel nu voia să fugă. Voia dreptate. Voia să-i vadă pe Patricia și pe Radu plătind pentru ce au făcut. Și mai mult decât atât, simțea ceva ce nu putea explica pe deplin. Îi era dor de Elena și de Laura. Era ciudat să-i fie dor de 2 persoane care până de curând erau doar niște angajate invizibile în rutina casei. Dar acum, plimbându-se singur pe holurile goale ale acelei vile imense, își dădea seama că lipsea ceva esențial. Lipsea râsul spontan al Laurei desenând în bucătărie. Lipsea prezența tăcută, dar reconfortantă, a Elenei muncind, acea femeie care riscase totul, inclusiv propria siguranță, și pe cea a fiicei sale pentru a-i salva viața. A decis să le viziteze. A luat mașina personal, lucru pe care nu-l mai făcuse de mult timp, și a condus până la apartamentul pe care îl închiriase pentru ele. A bătut la ușă cu inima bătându-i cu putere, fără să știe exact de ce. Când Elena a deschis, încă în șorț pentru că gătea, cei 2 s-au privit în tăcere pentru câteva secunde care au părut o veșnicie. Erau atâtea lucruri pe care Gabriel voia să le spună, dar cuvintele îi lipseau, voia să mulțumească, dar nicio mulțumire nu părea suficientă. Voia să-și ceară scuze pentru că a trebuit să treacă prin toate acestea, dar scuzele păreau goale în fața curajului pe care îl demonstrase. Laura a fost cea care a rupt tăcerea, alergând să-i îmbrățișeze picioarele, întrebându-l dacă este mai bine, dacă nu mai este bolnav, dacă planta cea rea a dispărut pentru totdeauna. Gabriel a luat-o pe fetiță în brațe și a simțit o emoție ciudată, aproape paternă, ceva ce nu mai experimentase niciodată. I-a spus că este mult mai bine datorită ei, datorită curajului ei. Laura a zâmbit în acel mod pur pe care doar copiii îl pot avea, fără să aștepte nimic în schimb, fericită doar pentru că a ajutat pe cineva care avea nevoie. Elena i-a oferit o cafea, în acel mod simplu, fără ceremonii, care era atât de diferit de tot ceea ce era obișnuit Gabriel. S-au așezat la măsuța din bucătărie, el într-un apartament modest, deși deținea o vilă imensă, și au vorbit. Au vorbit cu adevărat, fără măști, fără pretenții. Elena i-a povestit despre viața în periferie, despre dificultățile de a o crește singură pe Laura, despre visele pe care le păstrase în adâncul inimii, pentru că păreau prea imposibile. Gabriel i-a povestit despre singurătatea de a avea bani, dar de a nu avea pe nimeni cu adevărat alături, despre presiunea familiei,
despre cum fusese înșelat nu odată, ci de mai multe ori de oameni care voiau doar averea lui. Vizitele au devenit frecvente. Gabriel apărea la apartament cu cărți pentru Laura, apoi cu vopsele și un șevalet, când a descoperit că adora să deseneze. Aducea ingrediente speciale când Elena menționa că voia să gătească un fel de mâncare diferit. Rămânea la cină, stând la acea masă mică, mâncând mâncare de casă care avea un gust mai bun decât orice preparat gourmet pe care îl gustase în restaurante scumpe. Și râdea. Râdea din nou, lucru pe care nu-l mai făcuse de atât de mult timp, încât uitase cât de bine era. Laura a început să-i spună pe nume Gabriel, cu acea intimitate pe care doar copiii au curajul să o aibă. Îl ruga să o ajute la desene, să-i spună povești despre țara unde se născuse, să o învețe cuvinte într-o altă limbă. Și el descoperea, surprins, că adora acele momente simple, acea rutină obișnuită pe care nu o experimentase niciodată. Cu Elena, relația era mai complexă. Exista recunoștință, da, imensă, dar era și ceva mai mult, ceva ce creștea încet, ca o plantă care găsește în sfârșit soare după mult timp petrecut la umbră. El îi admira forța, demnitatea cu care purta dificultățile vieții, felul în care crescuse o fiică atât de incredibilă, cu atât de puține resurse. Iar ea, la rândul ei, începea să vadă dincolo de patronul bogat, dincolo de omul de afaceri de succes, și găsea un bărbat singuratic, rănit, în căutarea unei conexiuni adevărate într-o lume plină de falsitate. Dar realitatea își cere mereu tributul. Familia lui Gabriel a intensificat presiunea. Telefoanele s-au transformat în amenințări voalate de a rupe legăturile dacă nu se întoarce, dacă nu încetează cu acea nebunie de a se implica cu o menajeră româncă și fiica ei. Spuneau că el confunda recunoștința cu afecțiunea, că era vulnerabil după tot ce a pățit, că trebuia să se întoarcă acasă și să se recupereze complet, înainte de a lua orice decizie despre viitor. Gabriel a reacționat cu o fermitate care i-a surprins pe toți, inclusiv pe el însuși. A spus că pentru prima dată în viață făcea alegeri bazate pe ceea ce își dorea cu adevărat, nu pe ceea ce se aștepta de la el. Că Elena și Laura făcuseră mai mult pentru el în câteva luni decât întreaga sa familie în ani de zile. Că nu avea de gând să abandoneze cele două persoane care i-au salvat literalmente viața pentru că niște rude considerau acest lucru nepotrivit. Conversația s-a încheiat prost, cu ultimatumuri de o parte și decizii ferme de cealaltă. Când a închis telefonul, Gabriel s-a simțit surprinzător de ușurat, ca și cum ar fi lăsat jos o greutate pe care o purta de ani de zile. A condus direct la apartamentul Elenei, a ajuns târziu în noapte, a bătut la ușă fără preaviz. Când ea a deschis, îngrijorată pentru că nu aștepta vizite la acea oră, el a intrat și i-a povestit totul. A vorbit despre familie, despre presiuni, despre amenințări. Și apoi, privind-o în ochi cu o intensitate care i-a făcut inima Elenei să bată mai repede, i-a spus că nu-i pasă. Că alegea să fie acolo, cu ea și cu Laura, pentru că acolo se simțea cu adevărat acasă, pentru prima dată în viață. Elena a rămas fără cuvinte. O parte din ea voia să creadă, voia să-și permită să simtă ceea ce simțea, acea atracție crescândă, acea afecțiune profundă. Dar o altă parte, partea practică ce învățase să supraviețuiască în asprimea vieții, striga că lumea atât de diferite nu se amestecă, că astfel de povești nu au un final fericit, că în cele din urmă el se va întoarce la locul lui, iar ea va rămâne cu inima frântă. A încercat să-i explice acest lucru, dar Gabriel a întrerupt-o. A spus că îi înțelegea temerile, că și el le avea pe ale sale, dar că după ce era să moară, în mâinile celor care ar fi trebuit să-l iubească, învățase că viața este prea scurtă pentru a nu risca pentru ceea ce este adevărat. Și ceea ce simțea pentru ea, pentru zâmbetul ei, pentru felul în care Laura lumina orice încăpere, era cel mai adevărat lucru pe care îl experimentase vreodată. Lunile următoare au fost de construcție lentă, dar solidă. Gabriel nu doar că le vizita, ci a început să facă parte din rutina lor în mod natural. O ducea pe Laura la școală în unele dimineți, o lua când Elena nu putea. O ajuta la teme, descoperind că avea răbdare să-i predea matematica într-un mod pe care fetița îl înțelegea. Gătea cu Elena în weekenduri,
râzând când ardea ceva sau punea prea multe condimente, învățând că nu trebuia să fie perfect, ci doar prezent. Dar procesul împotriva Patriciei și a lui Radu avansa și el, și asta a adus noi complicații. Avocații apărării au încercat totul pentru a le discredita pe Elena și Laura. Au angajat investigatori pentru a scotoci în trecutul Elenei, căutând orice ar fi putut folosi împotriva ei. Au răspândit zvonuri că totul nu era decât o înșelătorie elaborată, că ea și-a manipulat fiica pentru a înregistra conversații, că voia să profite de vulnerabilitatea lui Gabriel pentru a obține bani. Audierile au fost dureroase. Elena a trebuit să stea pe scaunul martorilor și să răspundă la întrebări umilitoare, invazive, menite să o facă să pară o oportunistă. A trebuit să asculte avocați scumpi, încercând să-i distrugă credibilitatea, sugerând că o simplă menajeră nu ar fi avut capacitatea de a descoperi o schemă atât de elaborată, insinuând că Gabriel era manipulat din nou, doar că de data aceasta de ea. Dar Gabriel era mereu acolo, în primul rând, privind-o cu un sprijin tăcut care îi dădea putere. Și când a venit rândul lui să depună mărturie, a fost categoric. A spus că Elena își riscase slujba, siguranța, totul, pentru a-l salva fără să aștepte nimic în schimb. Că Laura era un copil de 5 ani cu un curaj de adult. Că dacă nu ar fi fost ele două, el ar fi fost mort, iar Patricia și Radu ar fi fost bogați și liberi, și nimeni nu ar fi aflat vreodată adevărul. Procesul a durat luni de zile. Expertizele au dovedit prezența substanțelor toxice în organismul lui Gabriel. Planta a fost identificată prin reziduurile găsite în dormitor. Înregistrarea audio a Laurei a fost autentificată. Documentele fotografiate de Elena au arătat un model clar de conspirație. Dr. Marinescu, încercând să-și reducă propria pedeapsă, a detaliat fiecare etapă a planului. În final, s-a făcut dreptate. Patricia și Radu au fost condamnați. Sentințele au fost grele, ani de închisoare pentru tentativă de omor calificat, înșelăciune, fals în acte și asociere în vederea săvârșirii de infracțiuni. Când s-a citit verdictul, Gabriel nu a simțit bucurie, ci o ușurare profundă. Un capitol dureros se închidea în sfârșit, dar un altul se deschidea. Un capitol pe care voia să-l scrie cu Elena și Laura dacă ele ar fi acceptat, pentru că în toate acele luni de proces, de vizite, de cine simple și conversații profunde, Gabriel era absolut sigur de un lucru. Își găsise adevărata familie, nu cea definită de sânge sau nume de familie, ci cea unită prin alegere, curaj și dragoste adevărată. Într-o seară, după ce Laura a dormit, Gabriel a rugat-o pe Elena să stea cu el pe micul balcon al apartamentului. Au privit luminile orașului, acel București imens care fusese scena atâtor suferințe, dar și a atâtor împliniri. Și atunci i-a pus întrebarea care îi stătea pe limbă de săptămâni. Voia ca ea și Laura să se mute cu el, nu ca angajată și patron, ci ca o familie. Voia să o adopte oficial pe Laura, dacă Elena îi permitea, voia să le ofere stabilitate, siguranță, dar mai ales voia să fie prezent în viața lor în fiecare zi, nu doar în vizite planificate. Elena a tăcut mult timp procesând. Era mai mult decât vizase, mai mult decât credea că este posibil, dar era și teamă. Teamă că era prea frumos pentru a fi adevărat. Teamă să nu fie rănită Laura. Gabriel i-a simțit ezitarea și i-a luat mâna spunându-i că înțelege, că se poate, gândi cât timp are nevoie, dar că el nu va renunța, pentru că pentru prima dată în viață știa exact ce vrea. A durat 2 săptămâni până când Elena a răspuns. A vorbit cu vecina care o ajutase mereu, cu preotul de la bisericuța unde o ducea uneori pe Laura. Toți îi spuneau că merită să fie fericită, că Laura merita să aibă o figură paternă. Laura, când Elena a întrebat-o ce crede, a răspuns cu simplitate. A spus că îi place de Gabriel, că este drăguț, că o face pe mami să zâmbească altfel și că ar fi frumos să aibă un tată. Și când în sfârșit a spus da, cu lacrimi în ochi și un zâmbet tremurând, Gabriel a știut că găsise ceva ce nicio avere nu putea cumpăra. Mutarea în vilă a fost treptată. Gabriel a insistat ca Elena să decoreze casa așa cum dorea, să facă din acel spațiu un adevărat cămin. Pentru Laura a transformat o cameră într-un paradis al copilăriei, cu pereți pictați, rafturi pline de cărți, o masă de desen.
Fetița petrecea ore întregi acolo, creând lumi colorate, iar Gabriel descoperea că a fi tată era una dintre cele mai împlinitoare experiențe pe care le trăise vreodată. Elena la început se lupta cu vechile obiceiuri. Se trezea prea devreme, încerca să curețe lucruri pe care acum le făceau angajații. Gabriel, cu răbdare, îi amintea că aceea era și casa ei. A durat luni de zile până când Elena s-a relaxat complet. Mesele au devenit un ritual sacru. În fiecare dimineață, cei trei luau micul dejun împreună. Laura povestea vise, Gabriel își planifica ziua, Elena împărțea responsabilitățile casnice pe care insista să le păstreze pentru că îi plăcea să aibă grijă. Familia lui Gabriel, în cele din urmă, a trebuit să accepte realitatea. Unii au rupt complet legătura, incapabili să ierte ceea ce considerau o trădare a valorilor familiei. Alții, curioși sau cu adevărat îngrijorați, au venit în vizită. Au fost surprinși să găsească nu oportunista pe care și-o imaginau, ci o femeie demnă, inteligentă, cu o fiică educată și carismatică. Nu toți și-au schimbat părerea, dar unii au deschis ochii la faptul că familia este mai mult decât nume și moștenire. Laura a început să învețe la o școală privată, unde la început a suferit din cauza bullying-ului din partea copiilor care râdeau de originile ei umile. Venea acasă plângând, întrebând-o pe mama: ei de ce unii oameni sunt răi fără motiv? Gabriel și Elena au învățat-o că bunătatea nu are legătură cu banii, că oamenii bogați pot fi goi pe dinăuntru, iar oamenii săraci pot fi imens de nobili. Au învățat-o că ceea ce contează este caracterul, nu contul bancar. Cu timpul, Laura și-a făcut prieteni adevărați, cei care vedeau dincolo de hainele scumpe pe care le purta acum și recunoșteau fetița incredibilă care fusese dintotdeauna. Elena, încurajată de Gabriel, s-a întors la studii. Se oprise în adolescență pentru a munci și a-și întreține familia, dar visase mereu să termine liceul, poate chiar să facă o facultate. Gabriel i-a angajat profesori particulari, a înscris-o la cursuri, i-a oferit tot sprijinul necesar. Să o vadă pe Elena absolvind ani mai târziu cu lacrimi de împlinire pe față și cu Laura în primul rând aplaudând, a fost una dintre cele mai fericite zile din viața lui Gabriel. A dovedit că niciodată nu este prea târziu să o iei de la capăt, să urmărești vise amânate. Dar nu totul a fost roz. Au existat momente de tensiune, discuții despre diferențele culturale, despre cum să o crească pe Laura, despre bani și responsabilități. Gabriel a trebuit să învețe că nu putea rezolva totul pur și simplu cu bani, că unele probleme necesită conversație, timp, răbdare. Elena a trebuit să învețe să ceară ajutor când avea nevoie, să nu mai poarte totul singură, așa cum era obișnuită. Au fost ajustări necesare, uneori dureroase, dar care au întărit relația. La un an după ce s-au mutat împreună, Gabriel a organizat o cină specială. A spus că vor fi doar ei trei, nimic elaborat. Elenei i s-a părut ciudat pentru că părea nervos, altfel. Când s-au așezat la masă, el a luat 2 cutiuțe. A deschis-o pe prima în fața Laurei, dezvăluind un colier delicat cu un pandantiv în formă de inimă. I-a spus că acesta simboliza dragostea pe care i-o purta, că voia oficial să o adopte dacă ea accepta să-i fie fiică și în acte, așa cum era deja în inima lui. Laura a sărit de pe scaun și i s-a aruncat în brațe, spunând de 1000 de ori da, că voia foarte mult să-i poarte numele de familie, că voia ca toată lumea să știe că el este tatăl ei. Gabriel a strâns-o puternic pe fetiță, simțind o emoție atât de intensă încât abia putea respira. Acel copil de 5 ani care îl salvase era acum oficial fiica lui și el avea să-i fie tată pentru totdeauna, prezent la fiecare etapă a vieții ei. Apoi a deschis a doua cutiuță, de data aceasta în fața Elenei. Înăuntru, un inel simplu, dar frumos, fără exagerări, exact în stilul ei. Gabriel a îngenunchiat chiar acolo, în bucătăria unde avuseseră loc atâtea conversații importante, și a cerut-o pe Elena în căsătorie. I-a spus că i-a transformat viața, că salvându-l fizic i-a salvat și sufletul, că voia să-și petreacă toate zilele rămase alături de ea, construind o familie bazată pe dragoste adevărată, nu pe conveniență sau interes.
Elena a plâns acel plâns eliberator al cuiva care permite în sfârșit ca anii de greutăți să se topească în fericire pură. A spus da printre sughițuri și râsete, iar Gabriel i-a pus inelul pe deget cu mâinile tremurând de emoție. Laura a bătut din palme, strigând că acum vor fi o familie adevărată, că va avea tată și mamă și vor trăi fericiți până la adânci bătrâneți, ca în basme. Nunta a fost diferită de tot ce plănuise Gabriel cu Patricia. Nici un eveniment gigantic, nici o listă interminabilă de invitați importanți, nici o ceremonie formală într-o biserică luxoasă. S-au căsătorit într-o sâmbătă dimineață, într-o bisericuță simplă din periferie, aceeași unde Elena o ducea pe Laura duminica. Au invitat doar oameni care contau cu adevărat. Vecinii care o ajutaseră pe Elena în vremuri grele, angajații loiali care rămăseseră în timpul crizei, puținii prieteni adevărați ai lui Gabriel care i-au susținut alegerile, câțiva membri ai familiei care au reușit să vadă dincolo de prejudecăți. Laura a fost domnișoară de onoare, purtând o rochie albastră deschis pe care a ajutat-o să o aleagă, ducând verighetele pe o pernuță de satin. Elena purta o rochie albă, simplă, fără exagerări, cu flori naturale în păr, mai frumoasă decât orice mireasă de revistă pe care o văzuse Gabriel vreodată. Când și-au rostit jurămintele, și-au promis nu doar dragoste veșnică, ci prezență constantă, adevăr mereu, parteneriat real. Și-au promis să construiască împreună, să cadă și să se ridice împreună, să fie o familie în cel mai profund sens al cuvântului. Petrecerea a avut loc într-un cămin cultural din cartierul unde crescuse Elena. Grătar, muzică românească, oameni dansând, copii alergând, o bucurie autentică, fără artificialitate. Gabriel, obișnuit cu evenimente sofisticate și plictisitoare, a descoperit că aceea era cea mai autentică celebrare pe care o trăise vreodată. A dansat cu soția sa, apoi cu fiica sa, apoi cu vecina care avusese grijă de Laura, cu fosta educatoare a fetiței, cu toți cei care au vrut. A mâncat tort de casă, a băut bere rece, a râs până l-a durut burta. În acea noapte, când au rămas în sfârșit singuri în dormitorul vilei, care acum era cu adevărat un cămin, Gabriel i-a mulțumit Elenei încă o dată. I-a mulțumit pentru că a avut curajul să aibă încredere într-un copil de 5 ani, să riște totul, să înfrunte oameni puternici. I-a mulțumit pentru că i-a dat o a doua șansă nu doar de a trăi, ci de a trăi bine, înconjurat de dragoste adevărată. Elena a zâmbit și a spus că Laura a fost cea care a văzut prima, cea care a avut curajul de copil pe care adulții îl pierd. Că tot meritul era al fetiței incredibile pe care o creșteau, acum împreună. Anii care au urmat au fost de transformare profundă pentru toți. Gabriel, care înainte trăia doar pentru muncă, a învățat să echilibreze afacerile și familia. A delegat mai multe responsabilități. A angajat oameni de încredere, de data aceasta cu adevărat, și și-a rezervat weekendurile întregi pentru a fi cu Elena și Laura. A descoperit că succesul profesional, fără cineva cu care să-l împărtășești, era gol, dar că fiecare realizare căpăta sens când putea să le povestească soției și fiicei la cină. Laura creștea prea repede pentru gustul lor. Fetița timidă care desena în colțul bucătăriei s-a transformat într-o preadolescentă încrezătoare, inteligentă, cu opinii proprii și un curaj moștenit de la mama ei. Continua să iubească arta, acum nu doar desenând, ci pictând tablouri pe care Gabriel le înrăma cu mândrie și le agăța prin toată casa. Dar se interesa și de științe, de justiție socială, de a face o diferență în lume. Într-o după-amiază, deja la 10 ani, Laura a venit de la școală cu o propunere. Voia să folosească o parte din alocație pentru a ajuta copiii aflați într-o situație similară cu cea în care fuseseră ea și mama ei. Nu voia doar să doneze bani, voia să creeze ceva care să schimbe cu adevărat vieți. Gabriel și Elena s-au privit, mândri de acea fetiță, care, deși avea totul acum, nu uita de unde a plecat. Așa s-a născut proiectul care avea să schimbe totul din nou. Elena visase mereu să răsplătească norocul pe care l-au avut, să ajute alte femei care se luptau singure să-și crească copiii, care traversau orașul în autobuze aglomerate pentru slujbe care abia le plăteau chiria. Cu sprijinul lui Gabriel și inspirația Laurei,
a început să structureze ceva mai mare decât un simplu proiect social. La început a fost un spațiu mic în periferie, închiriat cu resurse proprii. Ofereau cursuri de calificare pentru femei, de la informatică de bază la managementul micilor afaceri. Aveau și sprijin psihologic, pentru că Elena știa că sărăcia nu rănește doar buzunarul, ci și sufletul, că aceste femei trebuiau să-și reconstruiască stima de sine înainte de orice. Și exista un spațiu pentru copii unde stăteau în siguranță în timp ce mamele lor studiau, cu profesori care îi învățau, dar mai ales se jucau, pentru că un copil trebuie să fie copil indiferent de situația financiară. Laura era o prezență constantă acolo. După școală, în loc să stea în vilă cu bone sau în cluburi exclusive, cerea să meargă la proiect. Îi ajuta pe copiii mai mici la teme, le spunea povești, îi învăța să deseneze. Avea o legătură specială cu ei, poate pentru că recunoștea în poveștile lor fragmente din propria ei poveste. Iar femeile o adorau, nu pentru că era fiica unor oameni bogați, ci pentru că era autentică, pentru că le trata cu respect, pentru că nu făcea pe nimeni să se simtă inferior. Proiectul a crescut, de la un spațiu mic la o casă mai mare, apoi 2 case. În 5 ani aveau 4 centre răspândite în periferia Bucureștiului, deservind sute de femei și copii. Au obținut parteneriate cu companii care ofereau stagii plătite absolventelor. Au văzut femei care ajungeau fără speranță, plecând angajate, sigure pe ele, unele chiar deschizându-și propriile afaceri. Dar cele mai frumoase erau poveștile. Povestea Ioanei, care a ajuns la proiect la 40 de ani, fără să fie atins vreodată un computer și astăzi lucrează ca asistent administrativ la o multinațională. Povestea Marcelei, care a învățat să facă prăjituri și astăzi are o cofetărie mică, dar prosperă, care îi întreține cei 3 copii cu demnitate. Povestea Roxanei, care a depășit o relație abuzivă, a făcut terapie la proiect, a terminat liceul și astăzi studiază asistența medicală. Fiecare poveste era o viață transformată, o familie cu un viitor mai bun. Gabriel finanța totul, dar Elena administra cu o mână de fier și o inimă deschisă. Nu voia asistențialism care creează dependență, voia instrumente care să genereze autonomie. Le învăța pe femei nu doar meserii, ci și să se prețuiască, să-și ceară drepturile, să nu accepte firimituri când meritau pâinea întreagă. De multe ori Gabriel o asculta pe Elena ținând discursuri acolo și se emoționa de transformarea ei. Menajera timidă pe care o cunoscuse era acum un lider, o voce puternică, o inspirație. Când Laura a împlinit 12 ani, în mijlocul sărbătoririi zilei de naștere, a făcut o cerere diferită. Nu voia o petrecere mare, o călătorie internațională sau un cadou scump. Voia ca povestea ei și a mamei sale să fie spusă, împărtășită, pentru a inspira alți oameni. Voia ca mai mulți oameni să știe că o fetiță de 5 ani, deși mică, deși săracă, reușise să salveze o viață și să schimbe destine. Voia ca alți copii să învețe că mărimea nu definește curajul. Gabriel și Elena au ezitat la început. Povestea era dureroasă în multe privințe, expunea vulnerabilități, aducea înapoi amintiri dificile, dar Laura a insistat. A spus că ascunderea adevărului însemna irosirea șansei de a face o diferență, că poveștile de depășire a greutăților trebuie spuse pentru a da speranță celor care încă se luptă, și ca întotdeauna înțelepciunea acelei fete, care nu mai era chiar o fetiță, i-a convins. Au înregistrat un documentar, scurt, simplu, onest, Elena povestind despre dificultățile de a fi mamă singură, despre cum o lua pe Laura la vilă pentru că nu avea cu cine să o lase. Laura, acum la 12 ani, amintindu-și de planta ascunsă, de mirosul ciudat, de intuiția copilărească că ceva era în neregulă. Gabriel, emoționat, vorbind despre trădare, despre boala misterioasă, despre cum 2 persoane pe care le considera invizibile s-au dovedit a fi adevăratele sale salvatoare. Au arătat și proiectul social, femeile care își transformaseră viețile, copiii care acum aveau șanse reale la un viitor mai bun. Legătura era clară. Așa cum Laura și Elena l-au salvat pe Gabriel, acum cei 3 împreună salvau sute de alte familii. Cercul bunătății se multiplica.
fiecare viață atinsă atingând altele, creând valuri de transformare care se răspândeau mult dincolo de ceea ce puteau măsura. Documentarul a devenit viral, dincolo de orice așteptare. Milioane de vizualizări, reportaje în ziare și la televiziuni, invitații la conferințe internaționale. Dar cel mai impresionant au fost mesajele care soseau zilnic. Mame singure spunând că povestea le-a dat puterea de a continua. Copiii scriind că acum credeau că pot face o diferență chiar dacă sunt mici. Oameni care fuseseră salvați de detalii minore pe care aproape le ignoraseră, inspirați de Laura să aibă încredere în propriile instincte. Au sosit și donații, de la oameni simpli care trimiteau 10 lei pentru că atât puteau, de la oameni de afaceri impresionați care ofereau sume uriașe, de la voluntari care doreau să ajute cu timp și talent. Proiectul social a trebuit să angajeze coordonatori, să deschidă centre în alte orașe, să creeze parteneriate cu universități pentru a cerceta impactul social. Elena s-a trezit conducând ceva mult mai mare decât își imaginase, dar nu și-a pierdut niciodată concentrarea. Fiecare număr din statistici era o persoană, fiecare persoană merita demnitate și o șansă reală. Gabriel, văzându-și soția strălucind în acest scop, și-a dat seama că ea își găsise adevărata vocație. Nu mai era vorba de supraviețuire, ci de transformare. Iar el, care înainte măsura succesul doar în profit și creștere economică, acum îl măsura și în vieți schimbate, în zâmbete câștigate, în viitoruri reconstruite. A reorientat o parte din afaceri către investiții sociale, a creat fonduri pentru proiecte similare în toată țara, a folosit averea care aproape l-a costat viața pentru a face o diferență autentică. Laura, urmărind toate acestea, se maturiza cu valori solide. Avea acces la privilegii pe care majoritatea copiilor din România nu le-ar avea niciodată, dar nu uita niciodată de unde venea. La compunerile de la școală scria despre inegalitatea socială. La dezbateri apăra drepturile muncitorilor. În weekenduri era la proiect, nu pentru a îndeplini o obligație, ci pentru a trăi un scop. Când a împlinit 15 ani, Laura a anunțat că vrea să studieze dreptul. Nu pentru a apăra companii sau a câștiga mulți bani, ci pentru a ajuta oameni ca mama ei, femei care erau exploatate, care aveau drepturile încălcate, care aveau nevoie de o voce. Voia să fie avocată pe care ea și Elena nu și-au putut-o permite când au fost acuzate pe nedrept de furt. Voia să se asigure că nimeni nu mai trece prin așa ceva fără o apărare adecvată. Gabriel s-a oferit să-i plătească cea mai bună facultate, dar Laura, cu acea determinare moștenită de la Elena, a spus că vrea să studieze la o universitate de stat. Voia să demonstreze că educația de calitate nu trebuie să coste o avere, că săracii pot și trebuie să ocupe toate spațiile. A învățat cu o disciplină impresionantă, a intrat prima la admitere și a început cursurile la Facultatea de Drept a Universității din București cu o mândrie imensă și o umilință și mai mare. Anii de facultate au fost de o profundă creștere personală. Laura a făcut practică la proiectul social condus de mama ei, oferind consultanță juridică gratuită. A ajutat femei să divorțeze de soți abuzivi, să obțină pensie alimentară pentru copii, să denunțe patroni care nu plăteau corect. Fiecare caz era o bătălie câștigată, fiecare victorie mică, parte dintr-un război mai mare împotriva nedreptății sistemice. Elena și Gabriel o priveau cu acel amestec de mândrie și nostalgie pe care îl simt părinții când copiii cresc și zboară cu propriile aripi. Fetița care desena în colțul bucătăriei acum argumenta în tribunale, cita jurisprudență, apăra drepturi cu elocvență și pasiune. Dar era tot Laura, aceeași care îmbrățișa strâns, care făcea glume proaste, care duminica insista să gătească pentru ei, chiar dacă ardea jumătate din mâncare. Într-o seară specială, când Laura era deja în ultimul an de facultate, cei trei s-au așezat împreună în salonul vilei care de mult timp încetase să mai fie doar o construcție rece pentru a deveni un adevărat cămin. Gabriel, acum cu părul cărunt, dar cu o sănătate perfectă, o ținea de mână pe Elena, care, la 40 și ceva de ani, era mai frumoasă ca niciodată, nu datorită vârstei, ci datorită luminii pe care o iradia cineva care trăiește cu un scop. Laura, la 23 de ani,
s-a așezat între ei, așa cum făcea de când era copil. Au vorbit despre călătoria pe care au parcurs-o împreună, de la acea după-amiază îndepărtată, când o fetiță de 5 ani a găsit o plantă ciudată sub un pat, de la curajul Elenei de a crede în fiica ei și de a acționa chiar și fără a fi sigură, de la recuperarea lui Gabriel și alegerea de a construi o familie bazată pe dragoste adevărată, nu pe conveniență socială, de la proiectul social care a început mic și acum schimba mii de vieți. Gabriel a mărturisit că uneori se trezea în mijlocul nopții și încă nu-i venea să creadă că totul era real, că el, care fusese otrăvit de oamenii în care avea cea mai mare încredere, fusese salvat de cei pe care îi cunoștea cel mai puțin, că viața îi oferise nu doar o a doua șansă, ci o viață complet nouă, mai bună, mai plină de sens. Elena a râs în acel mod plăcut pe care îl avea, spunând că și ea se ciupea uneori de braț pentru a se asigura că nu visează, că fata care mătura podelele vilei era acum stăpâna ei și a mult mai multor lucruri. Laura i-a îmbrățișat, mulțumindu-le pentru tot ce făcuseră pentru ea, dar și pentru tot ce învățase de la ei despre curaj, perseverență, bunătate, dreptate. A spus că povestea lor trei era dovada vie că familia nu este despre sânge, ci despre alegere, că dragostea adevărată nu cunoaște diferențe de clasă socială, că un copil mic poate schimba lumea dacă adulții din jur au curajul să asculte. Când Laura a absolvit, ceremonia a fost emoționantă. Elena a plâns de mândrie văzându-și fiica primind diploma, amintindu-și de vremurile când abia își permitea să-i cumpere rechizite școlare de bază. Gabriel a aplaudat în picioare, gândindu-se cum acea fetiță curioasă care l-a salvat era acum echipată să salveze mulți alții. Iar Laura, la primirea diplomei, a dedicat-o celor două persoane din public care îi arătaseră că miracolele există atunci când curajul întâlnește dragostea. Și-a deschis propriul birou de avocatură, axat pe dreptul muncii și apărarea femeilor victime ale violenței domestice. Percepea onorarii de la clienții care își permiteau pentru a subvenționa serviciile gratuite pentru cei care nu puteau plăti. În 5 ani, biroul ei ajutase mii de oameni, cu o echipă de avocați tineri și idealiști care împărtășeau aceeași viziune de justiție socială. Proiectul Elenei continua să crească, acum în 10 județe din România, cu recunoaștere internațională, premii de la organizații pentru drepturile omului, parteneriate cu universități din întreaga lume care îi studiau modelul de împuternicire a femeilor. Dar Elena nu și-a pierdut niciodată esența. Continua să viziteze fiecare centru, să vorbească cu fiecare femeie, amintindu-și de unde a plecat pentru a nu uita niciodată unde trebuiau să ajungă. Gabriel, ajuns la 60 de ani, a predat administrarea companiei unor oameni de încredere și s-a dedicat integral investițiilor sociale. A creat un fond permanent care garanta sustenabilitatea proiectului chiar și după ce el și Elena nu ar mai fi fost acolo. A finanțat burse de studiu pentru mii de tineri din medii defavorizate. A construit biblioteci comunitare, centre culturale, spații unde copiii, așa cum fusese Laura, puteau visa dincolo de limitările impuse de sărăcie. Într-o duminică după amiază, deja în vârstă, dar fericiți, Gabriel și Elena i-au primit acasă pe Laura și pe nepoții lor. Da, Laura se căsătorise cu un tânăr avocat pe care îl cunoscuse apărând aceeași cauză într-o audiență și aveau 2 copii frumoși care le spuneau lui Gabriel și Elenei, bunicu și bunica, cu acea afecțiune autentică ce sare peste generații. Copiii alergau pe aceleași holuri pe unde se jucase Laura, desenau în aceeași bucătărie, dar acum cu povești diferite, cu un viitor deschis, cu posibilități infinite. În timp ce nepoții se jucau, Laura le-a arătat părinților cartea pe care o scrisese. Se numea Fetița care a salvat o viață, povestind întreaga istorie de la planta otrăvitoare la proiectul social, totul detaliat pentru a inspira noi generații. Urma să fie lansată gratuit în școlile publice, finanțată de fundația creată de Gabriel, cu scopul de a învăța pe copii că au putere, voce, importanță. Elena a răsfoit cartea cu lacrimi în ochi, văzându-și povestea fiicei sale, transformată în lecții de curaj și speranță. Gabriel i-a strâns mâna, așa cum făcea mereu,
acel gest simplu care însemna parteneriat, complicitate, o dragoste care a traversat toate barierele sociale pentru a înflori adevărată și durabilă. Laura i-a privit și a spus că cea mai mare lecție pe care au învățat-o împreună era simplă, dar revoluționară. Că bunătatea există peste tot, uneori acolo unde ne așteptăm mai puțin, că o menajeră săracă poate avea mai multă noblețe decât orice aristocrat, că un copil mic poate avea mai multă înțelepciune decât mulți adulți, că dragostea adevărată construiește poduri peste abisuri care par de netrecut și că a salva o viață, fie de la o otrăvire literală, fie de la sărăcie și deznădejde, este cel mai nobil scop pe care îl poate avea orice ființă umană. În acel moment, stând împreună pe terasă, privind apusul soarelui peste București, acel oraș imens care fusese scena atâtor suferințe și atâtor mântuiri, cei trei au înțeles că trăiseră o poveste rară, o poveste în care binele a învins răul, în care curajul a învins frica, în care dragostea a învins interesul. O poveste care a început cu o plantă ascunsă și s-a încheiat cu mii de vieți transformate. Și în timp ce nepoții se jucau în fundal, râzând în acel mod pur și fericit pe care doar copiii îl pot avea, Gabriel i-a mulțumit încă o dată acelei fetițe de 5 ani care a fost atentă când toți ignorau, care a avut curaj când alții ar fi tăcut, care a salvat nu doar o viață, ci a creat o moștenire de transformare care va continua mult dincolo de ei. Dragi ascultători, sperăm că povestea Elenei, a Laurei și a lui Gabriel va atins inimile. Dacă v-ați emoționat cu această călătorie de curaj, dragoste și transformare, dați click pe butonul de like, abonați-vă la canal și spuneți-ne în comentarii ce v-a marcat cel mai mult. În fiecare zi aducem povești intense ca aceasta, care dezvăluie latura cea mai profundă a sufletului uman, care arată că miracolele se întâmplă atunci când oameni simpli fac alegeri extraordinare. Vă așteptăm la următorul episod, cu mai multe povești care vă vor face să credeți în bunătatea care încă există în lume.